Bună băieți, am venit cu alt episod de această seria noastră de Clash Royale. Cum am zis, astăzi o să fac un chest opening. Nu am două, m-am vrut să am trei, dar am dat unul, în fine. Deja primul chest, free chest de sus. Din poate nu am un rar chest sau un epic chest, un epic card show. Nu, Spear Goblin nu, Aron nu, nu, Ghinion. N-avem nimic, văd. Gore, Sulcius, bun, Goblin. Încă rar. Nimic, că sunt. Mor eu. Bine, hai să cum o bătălie ceva. Hai la bătălie. Battle. Poate mai fac niște pauze. Scuzați-o. Pe pauză și nu vă spărați. Bine. Urăsc să mă joc cu nezii. Cu nezii. Ceva aici. Gen ceva aici. Așa, așteptăm 5, 4, 3, 2, 1. Stai, dorm? Foarte bine pentru mine dacă dorm. Ce faci, stai? Pentru mine dacă nu. Am pune un witch și perfect o omor pe asta. Iau un witch acum așa să faci în 2 secunde. Mor tot. Potion de asta, un musketeer. Perfect, câștigă, asta nu joacă. Nu știu ce faci, nu joacă. Mai bine pentru mine. Un Valkyrie, pun. Așa. Ce asta e strategia mea. Un prins, un knight, prins abia sau un prins. Sau un baby dragon. Dar o să mai pun azi un, nu știu, ce o să pun. Nu știu, chiar nu știu ce să spun. Se vede. Hai că câștigăm. Mă chinui. Pun gata, uite așa s-a terminat curiajul. Două lovituri, atât. S-a sfârșit în o altă lovitură sau două. Gata, am câștigat. Asta ori a ieșit de pe server, nu, că așa nu mai jucam. E corect, știți. Încât e. Abia aștept să țin trofei. Uite, un server ce să avem. Mai pot să mă joc doar un match. Păcate. Da. Hai să mă joc un match și gata. Sau chiar două meciuri, nu știu, văd cum facem. Mai vreau să-mi fac un meci cu coroană și aia ca să-mi dai un succesul acela și cam atât pentru azi. Eu urăsc uriași de level 2. Pun un bomber. Și ascultați cum se aude bine vocea. Eu am mai mult 14 ani. Nu se aude foarte bine vocea în telefonul ăsta. Poate o să-mi iau un Grand 2. Un Grand Prime 2. Nu știu. Văd eu. Te m-am luat în coță. S-a dus pe apă zâmbetei. Witch-ul dracu. Nu pot să fac nimic, uite. Iervanță. Unii witch-ui. Mie mai duc pe Gian, mai bine. Cum moar. Male. Hai, witch, hai. O coroană măcar, o coroană. Măcar o coroană. Perfect. Un Valkyrie. Un Knight. Knight și un Musketeer. O spun. Așa. Nu, mă, nu acolo, pe ăla. Ce mă nervează.
Bomber. Uriaș. Ce animal. Poate duce. Valkyrie și... Pun un knight aici. Gata, am câștigat. Dar asta a fost cam... Da. Și ceva. Un... Scrieți mai departe, mai bine. Good game, da. Asta, plecăm. Am luat silver chestul. Niște trofee. E dăm pe la castel. Să văd că am 243. Unde am eu așa să dau mai? Tot în mici. Am creat Goblin și eu gădesc, da. Graved. Deci mi fără Goblin, nu știu tot dau grijă, dar în fi. O să dau că la Arrow, spun Arrow în loc de... Zic eu, în loc de Fireball până... level up, perfect. O să mi enervează așa, use. Și perfect. Mi-e bun acum. Și când pot să-l dau pe el. Cartoon, Margaret, du-te, mă. Uite, stai, Crown Chest-ul, până am dat. Avem să fac un chest. Poate de un epic chest sau măcar un chest. Un carcio chest-off. Nu, avem nimic. Ultima șansă. Yes! Avem. Bă, ce noi să mor. N-a nimica. Of, nu mai am ce face. Bă, asta e cam... dar pot să mă aleg un zic că o să mă cap unde este Tecluca ori Luca ori... Nu. Luca ori Racu Game Station, dacă vreți să uitați la el. Asta, așa parcă se chema. Nu vrei să... Așa, stați un pic. Puțin. Pot să scriu, ce greu mi-e tase azi. Nu, așa. România. 80. Nu. 89. Poate este. România nu este o de 89. Chiar Rodru știam că este 89. Deci noi pe România liberă, na, vedem cine este și... Clanuri.
PvP, nu. Aici mi-e mare acolo, mi-a Shadow Striker. Merg aici. Join. Fine. Bine, plătă pe tot azi. Eu am fost Denis. Dați-mi un like, comment, subscribe. Comenta dacă vreți. Vă place cu un joc sau alte ponturi de ale voastre. Eu am fost Denis. Bye bye.